Mam! Tu te-m-au vândut! Primare! Să-mi domnul Cochis, de aici, așa, se știe! Domnișoarele, bineînțeles! Mamă, domnule Vegeu, mamă, dar cel mai important, mâncați aici! Domnule Vegeu, Răzvan, ia uite! Spune-ți Ivanciu! Faci drept! Ce mă mănânc în drept? Ia să mă drag la pat! Ce-o plângă tine, faci? Domnule Vegeu, să știe, fără număr! Auzi! Auzi, mă! Prieten, nostru te-m-au vândut și acum când au probleme, vin la mine să-i ajut. Domnule Vegeu, să știe! Auzi, Vegeule! Auzi! No! Auzi, cumva! Asta a fost banele, băieți! Bag un like, băi! Cum să nu urle, băieți! E urlă să spere, urlă! Urlă, colca!